Salutare, vreau să vă prezint astăzi Car Launcher-ul, de fapt aplicația Car Launcher pe care o folosesc eu pe mașină, pe tabletă. Da? Este o aplicație, bineînțeles, cu plată, însă dacă vrei să o testezi, ai 30 de zile la dispoziție să faci asta. Se numește Agama Car Launcher și mi se pare cea mai completă aplicație, cât și cea mai bună aplicație, deoarece nu consumă foarte multe resurse, nu are foarte multe chestii să-ți consume memoria RAM și alte nebunii. Se mișcă foarte bine, este foarte, foarte customizabilă. După cum puteți vedea aici, avem o grămadă de aplicații. Avem radio, dacă vrei să spui o aplicație pentru radio. Așa, avem muzica. Eu am pus YouTube Music. Ideea este că trebuie să ai un internet foarte bun să-ți meargă toate aplicațiile astea foarte, foarte repede, că nu ține de neapărat de tabletă, cât ține de internetul pe care îl ai. Și eu n-am internet de pe hotspot. Ai aplicația de internet, dacă ai Google Chrome sau eu știu altceva, telefonul, bineînțeles, aici dacă apăsăm în mijloc, spre exemplu, și ținem apăsat, sau așa, dacă apăsăm, avem odată logo-ul mașinii pe care îl poți customiza în funcție de ce mașină ai, ai ceas, ai speedometru, da, uite, poți să spui aici ce vrei tu. Hai să mergem să punem, nu știu, navigația, spre exemplu. Navigația trebuie să instalezi o aplicație de-a lor sau poți să folosești Google Maps. Acum nu merge pentru că sunt într-o parcare și nu prinde GPS-ul. Hai să vedem ce mai avem aici. Muzica, music player-ul. De exemplu, dacă asculti, vezi un videoclip sau asculti o melodie, ți apare aici în mijloc, foarte mișto e chestia asta. După aceea ai busolă, asta nu cred că ne interesează neapărat. Speedometru vi l-am arătat. Ceas, dacă vrei, cu sigla ta, bineînțeles, sigla mașinii. Eu prefer să o țin pe logo pentru că mi se pare cea mai mișto. Ai o grămadă de teme de genul ăsta. Ia să vedem, să vă arăt alte teme, gen, uite, preseturi care sunt gratuite astea, bineînțeles. Ai Red Carbon, ai Green Light, Brown Luxury. Și eu o țin pe material construct pentru că asta este culoarea Volvo de obicei. Totul este, uite, de exemplu, te duci aici la aplicații și ai absolut toate aplicațiile pe care le-ai instalate pe tabletă sau pe navigație. De aici poți să-ți customizezi tu toate butoanele pe care le vezi tu aici, fără niciun fel de problemă. Ăsta este programul pe care eu îl folosesc de ceva timp, vă recomand și vouă, încă n-am apucat să-l cumpăr, sincer. O să-l cumpăr după ce expiră trialul de 30 de zile. Dar nu mai încercați alte nebunii, pentru că ăsta e cel mai complex și mai mișto, cel mai simplu de folosit, mai mult decât atât, nu consumă resurse. Până data viitoare, vă salut!